Sunt Cristian Sima și vă aflați pe canalul Feed Your Greed. Pentru că oricum suntem aproape de all-time high, vreau să vă spun povestea unei bănci și implicit a unui sistem financiar-bancar care depinde esențial de această bancă. Banca e cea mai mare bancă din America, se numește JP Morgan. Ea a fost înființată, dacă o luăm exact, la 1799, dar devine o bancă importantă abia la 1872, când John Pierpont Morgan cumpără alte bănci mai mici și formează prima bancă de investiții, între ghilimele, din Statele Unite. N-a investit în mare lucru, a investit în căi ferate. Pe vremea aia, America era în perioada de capitalism de junglă și se dezvolta care pe care, astfel încât cam toată puterea economiei americane era în mâna la foarte puțini oameni. Rockefeller domina piața de petrol, Andrew Carnegie domina piața de oțel și cu petrol-oțel făceai cam tot în americanilor respectivi. Vanderbilt, Il Commodore domina piața de linii ferate, transportul, ceea ce a făcut ca America să miște și să dezvolte, ceea ce nu înțelegem noi, că dacă dezvoltăm autostrăzi și dacă dezvoltăm infrastructură, se dezvoltă inevitabil și economia. Cu cât ajungi mai repede într-un punct în celălalt, cu atât e mai bine. Asta s-a întâmplat și în Evul Mediu, când cei care aveau flote se deplasau de colo-colo, la început venețieni, genovezi, după aia portughezi, spanioli, britanici, au dominat efectiv economia mondială. America, cu trenurile din secolul XIX, a început să se dezvolte, fără să domine economia mondială, că era dominată de Imperiul Britanic, și acești Rockefeller, Carnegie, Vanderbilt, mai târziu în secolul 20, la început Ford cu mașinile lui, au dezvoltat capitalismul american. Dar capitalismul avea nevoie de finanțare, avea nevoie de o bancă, unii vreau să depună, să ia o dobândă, fără să implice direct, iar John Pierpont Morgan s-a ocupat de așa ceva și lua banii de la oameni și investea așa cum credea el de cuvință. Pe vremea aia nu exista bancă centrală, fiecare bancă din fiecare stat putea să tipărească dolari. Dolarii, de exemplu, din Kansas nu prea funcționau bine la New York și ți schimba mai prost, dolarii din California nici atât și uite așa, totul culmină cu o criză foarte mare în 1907, când deja bătrânul John Pierpont Morgan murise și lăsase totul pe mâna fiului său. Fiul său, cu un apetit mai mare la risc, îl descoperă la sfârșitul secolului XIX, deși tasul nu era de acord, pe nimeni altul decât pe Edison. Și înțelege că energia electrică este viitorul. Investește mult în compania lui Edison, compania lui Edison se numește General Electric, atunci se numea Edison, în sfârșit, și încearcă să facă cu ideea lui Edison de curent continuu prima centrală electrică din lume pe cascada Niagara. Numai că acolo Tesla inventase ceva mai deștept, și anume curentul alternativ. Și era finanțat de o altă companie mare a vremurilor, Westinghouse. Westinghouse este însă o companie care are mari probleme financiare, nu găsește banii necesari pentru a construi centrala de pe Niagara și domnul Tesla, băiat de treabă, salon, renunță la royalties-urile lui, care l-ar fi făcut azi trilionar înaintea lui Elon Musk, și astfel Westinghouse reușește să facă prima centrală electrică din Statele Unite și din lume, iar John Pierpont Morgan, JP Morgan, rămâne, cum se zice, cu buza umflată. Numai că un bancher deștept nu pune la suflet pierderile, investițiile greșite și îl așteaptă la cotitură pe Westinghouse, îi face o propunere foarte mare și îl cumpără.
Cu ce bani cumpăra? Cu banii clienților. Totul bine și frumos până la criza din 1907, care ar fi putut duce la sfârșitul financiar al sistemului american. Numai că atunci JP Morgan, băiat deștept, a zis să strângă toți bancherii, să le explice: ori băgați mâna în buzunar și finanțăm statul astfel încât să iasă din rahatul ăsta, ori dacă nu, noi vom dispărea în maxim 5 ani. N-ar fi rău ca și mulți bogați români să înțeleagă situația deficitului României, să bage mâna în buzunar din proprie inițiativă, nici măcar statul. Pe vremea aia, Teddy Roosevelt nu era nici măcar prietenos cu mari miliardari americani, pentru că el vroia să dezmembreze monopolurile care se creaseră în petrol, oțel, sistem bancar și așa mai departe. Teddy Roosevelt reușește asta, JP Morgan îl salvează, dar vine și cu o idee: nu mai vrea ca banca lui să fie banca de ultimă salvare și în 1913 se înființează Federal Reserve cu statutul de ziua de azi. Banca continuă să domine Europa. Știți că în 1900 mai face o achiziție extraordinară, îl cumpără pe Carnegie contra 480 de milioane de dolari, ca să înțelegeți ceva la modul 500 de miliarde de ziua de azi. Îl cumpără pe Andrew Carnegie și face cea mai mare companie din lume la începutul secolului 20, US Steel. Din păcate, acea companie, tocmai acum câteva zile, a fost vândută și Trump a semnat acordul lui și a fost cumpărată pe foarte puțin bani, câteva miliarde, de către Nippon Steel. Pentru că americanii nu mai vor să facă oțel, e prea multă muncă, prea mult efort și salariile nu mai sunt așa de atractive ca la începutul secolului 20. Banca merge mai departe, trece prin criza din 1929, reușește să iasă și să supraviețuiască din criza din 1929 și ajunge în 1933 la celebra legea lui Roosevelt, și anume Glass-Steagall. Glass-Steagall a spus: ori faci investiții, ori gestionezi economiile populației. Și astfel s-au spart băncile în bănci comerciale și bănci de investiții. Din vechea bancă JP Morgan rămâne și alege să fie o bancă comercială, să gestioneze economiile populației, iar Morgan Stanley să face bancă de investiții. Așa apar încetul cu încetul până la criza din 2008, când totul se dereglementează și aceste bănci de investiții fac investiții, dar poate să ia și bani de la oameni, și băncile comerciale continuă să facă investiții, vor face investiții în salamuri cu ipoteci și vor crea marea criză din 2008. Până atunci, JP Morgan a rămas cea mai importantă bancă. La un moment dat, în 2000, fuzionează cu Chase Manhattan Bank, după care, la criza din 2008, noul șef și foarte deșteptul șef Jamie Dimon, care e și astăzi șeful lui JP Morgan, face o chestie genială: cumpără pe nimic, pe $1 simbolic, atât o mare bancă de investiții Bear Stearns, evident cu ajutor de la stat, cu banii contribuabililor, și Washington Mutual, care era în acel moment cea mai mare bancă din America de economii, un fel de ceco american. Amândouă au crăpat și au fost salvate, între ghilimele, prin achiziționarea de către JP Morgan, care a garantat depozitele depunătorilor, dar a primit foarte multe avantaje fiscale, inclusiv bani de la statul american, pentru că atunci statul, numai într-o singură zi, a luat din banii populației 750 de miliarde, banii contribuabililor, să înțelegeți, cât în banii personal ai populației, și i-a băgat ca să salveze sistemul bancar în 2000. De atunci, Jamie Dimon a fost în același timp un mare critic al reglementărilor și a spus că nu poți să reglementezi și să faci perfect, pentru că lumea nu e perfectă. Și Jamie Dimon are o poveste, actualul CEO al lui JP Morgan, foarte interesantă. El a fost un tânăr bancher, e născut în 56, are 5 ani mai mult ca mine,
l-am și cunoscut personal. Jamie Dimon a lucrat la un moment dat pentru deși a fost ofertat după ce a terminat facultatea și de Goldman Sachs, a lucrat pentru un prieten de-al lui și a ajuns să facă inclusiv cea mai mare fuziune bancară în 98, care a creat Citigroup între Travelers și Salomon Brothers și Citibank. Numai că a fost pus pe margine pentru că era mult prea direct, vorbea prea mult și prea direct, spuneau lucrurilor pe nume, nu era Alan Greenspan, unde și dacă citeai între rânduri, tot nu înțelegeai nimic. Și ce să facă Jamie Dimon dacă a rămas fără job? S-a dus să preia o bancă care era în pragul falimentului, Bank One. A luat această Bank One, în 4 ani de zile, nu numai că a salvat-o, a făcut-o să valoreze de aproape 10 ori mai mult și JP Morgan a venit să cumpere Bank One. Văzând ce geniu e domnul Jamie Dimon, l-a pus din prima în 2004 Chief Operation Officer, iar în 2005 a devenit CEO-ul băncii și este cel mai longeviv CEO, el și cu Moynihan de la Bank of America fiind singurii CEO ai unor bănci americane care sunt în funcție dinainte de criza din 2008. Altfel toți au fost schimbați după 2008 și sunt alții. Ar mai fi fost Lloyd Blankfein, dar Lloyd Blankfein a făcut un cancer și în sfârșit s-a pensionat. Și Jamie Dimon are un cancer în gât în 2014, l-a tratat, s-a vindecat, se pare că medicina e bună, vrea de mult să iasă la pensie și acum în fiecare an îl forțează să rămână pentru că situația sistemului bancar e destul de critică și dacă mai câștigă și ugandezul sud-africanul alegerile ca primar la New York, Wall Street-ul are numai lucruri rele în fața lui. Jamie Dimon încearcă, deși au susținut foarte mult primar democrat, după aceste alegeri preliminare pentru primăria din New York, riscul ca un primar care nu ajută deloc, dimpotrivă, vrea să distrugă Wall Street-ul, poate ar fi și bine să distrugă niște monopoluri și să distrugă această tiparniță de bani care a dus la inflația din ultimii 2 ani și va duce pe semne și la o hiperinflație, că eu nu prea văd, chiar retrăgând 95 de miliarde pe lună, cum reușim să retragem cei 16.000 de miliarde pe care Federal Reserve i-a băgat în sistem fără niciun fel de acoperire. De asta să vedem prețul dolarului. Dolarul, uitați, cu euro e 1,17, o să fie 1,20, poate și mai mult. Și Trump crede că un dolar slab îl va ajuta să exporte mai mult. Da, îl va ajuta să exporte mai mult o bucată de vreme, după care un dolar slab pentru prima economie a lumii nu va mai fi atât de atractiv. Ceea ce vreau să vă spun este că fără JP Morgan America nu exista astăzi, este banca care deține active de peste 4.000 de miliarde, 4 trilioane de dolari. Există și în Europa o bancă, UBS Credit Suisse, făcută din fuziunea de acum 2 ani după ce a crăpat Credit Suisse, care deține și ea 4,5 trilioane de franci, adică mai mult decât JP Morgan. Iar aceste bănci sunt atât de mari încât au ajuns să se numească too big to fail. Ce s-a mai inventat după 2008, ce e foarte interesant, s-a zis, domne, uite, Jamie Dimon a fost deștept și și-a mărit fondurile proprii și capitalul înainte de criza din 2008 și de asta a trecut până criza din 2008. Alții n-au făcut măririle astea de capital și atunci hai să facem o mărire de capital mascată pe care, vezi, domne, în momentul în care avem nevoie să o transformăm în fonduri proprii. Și anume, s-a discutat ca să se emită ceea ce se numește convertible bonds, COCO bonds, adică niște obligațiuni emise de bancă, prin care banca îți dă o dobândă și care sunt perpetue. Adică niciodată n-ajung la scadență. Când e scadența? În momentul în care banca are niște probleme, aceste obligațiuni se transformă automat în acțiuni.
În urmare, aceste obligațiuni, indiferent ce s-ar fi întâmplat cu banca, se transformau în acțiuni. Numai că avem prima bancă care a emis cocobonduri, Credit Suisse, și care în momentul în care a dat faliment, nu numai că nu s-au transformat în acțiuni, dar deținătorii acestor obligațiuni n-au primit nimic. Iar acționarii au primit la 22 de acțiuni o nouă acțiune UBS. Șmecheria asta făcută de elvețieni pentru a-și salva banca a dat un semnal foarte prost în piață. Și Jamie Dimon l-a criticat puternic, ca și Deutsche Bank, pentru că nimeni nu mai e dispus să cumpere aceste obligațiuni cu dobândă fixă pe termen nedefinit, care se vor transforma doar în criză în acțiuni ale băncii, pentru simplu motiv că nu știu dacă vor primi ceva. Și era logic ca primul lucru care se întâmple, acești deținători de cocobonduri să nu piardă. Culmea e că ei au pierdut la fel ca și deținătorii de orice fel de obligațiune emisă de bancă cu o scadență fixă. Jamie Dimon este cel care ne avertizează de peste 2 ani de zile că va veni o stagflație. Stagflația e o creștere economică 0 sau minus 0,2-0,3%, uite că o avem pe ultimul trimestru, și o inflație persistentă care nu e hiperinflație, dar e la 3-4%. S-ar putea să o avem și pe asta și Jamie Dimon să aibă dreptate. Deci stagflația ar fi ceea ce economia americană nu ar dori, nici o deflație n-ar dori economia americană, ceea ce poate întâmpla dacă tarifele fac ca consumul să scadă puternic și atunci prețurile să trebuiască să scadă, deși într-o primă fază cu tarifele astea vom avea inflație. Nu știu cum va reacționa Fed-ul, e foarte important cine va lua locul domnului Powell în 2026. Domnul Powell a ținut pe barca de plutire economia americană și piața monetară și în criza pandemiei și acum în criza tarifelor și în tot felul de conflicte militare. Să sperăm că domnul Trump va găsi un om mult mai deștept și mai capabil decât Powell, care să nu fie doar un yes man și care să taie și să ridice dobânzile atunci când îi spune președintele, pentru că atunci idealul lui John Pierpont Morgan, care a creat Banca Federal Reserve în 2013, deși e o bancă privată, dar unde președintele american pune președintele, e o bancă privată pentru că toate băncile au câteva acțiuni la Federal Reserve. Asta îl împiedică pe Donald Trump să pună mai mult decât un om în Consiliul de Administrație al băncii și, vedeți, nu e ca la BNR, unde toți ăia din Consiliul de Administrație sunt numiți politic, nu de către sistemul bancar, și astfel putem să ajungem să nu mai avem nici măcar unul care să știe regula 3 simplă în cadrul BNR-ului și n-aș vrea să ajungem acolo pentru că nu știu ce s-ar întâmpla. Toate bune și frumoase, Jamie Dimon rămâne la cârma lui JP Morgan, este cel mai respectat bancher, considerat cel mai de succes bancher, a trecut în toate crizele foarte bine și s-a ales cu niște băncuțe cumpărate pe nimic, pe care le-a pus pe roate un pic mai târziu. Ceea ce vreau să vă spun este că faptul că Jamie Dimon nu se pensionează e bine pentru sistem, dar e și rău pentru că nu există un lider al Asociației Bancarilor New-Yorkezi care să poată să-l înlocuiască cu succes. Da, știți cum e, să zice că bătrânii îți dă neînlocuit, la un moment dat vine un tânăr care e mult mai bun decât bătrânul și atunci bătrânii sunt uitați, așa cum pe semn o să vină și unul tânăr care o să vă vorbească de piața cripto, numai de blockchain, și o să-l uitați pe Sima și pe Feed Your Greed și o să tăbărâți toți acolo să aflați cum faceți cu inteligență artificială 1 milion peste noapte fără să investiți nimic. Așa că eu vă doresc succes. Nu e neapărat nevoie să ascultați la ce spun oamenii în vârstă. Eu vă spun din experiența mea, dar experiența mea s-ar putea să nu mai fie bună pentru vremurile care vin. Și pe care încerc să le înțeleg, fiind distant, fără să fiu fanatic și mai ales fără să am idoli. Pentru că asta vă spun și vouă, nu aveți niciun fel de idol, nici în politică, nici în finanțe, nici nicăieri. Odată ce aveți un idol, nu mai puteți să gândiți rațional și echidistant cu propria voastră minte.
Toate bune, succes, share, like, subscribe, cursul Smochină pe 11 iulie, abonamentele Discord, vă aștept săptămâna viitoare. Asta a fost povestea JP Morgan, cea mai mare bancă din lume. Să fii vizibil în 2025 nu e esențial, e obligatoriu. Eu lucrez cu agenția de marketing și publicitate Magic 360 și rezultatele se văd în cifrele pe care le obțin pe TikTok, pe YouTube și pe toate rețelele mele de socializare. Agenția Magic 360 e specializată în podcasturi, e specializată în gestionarea conturilor de TikTok, Facebook, Instagram și YouTube. Intră pe Magic 360, spune-le că vii din partea mea și vei beneficia de o consultare gratuită pentru ceea ce tu ai nevoie. Share, like, subscribe.